în viață. Măi, Doamne, să preface că mi-e frate țara ne strânge de șarpe și fără vinde peste noapte. Au ce s-a răi lumea, o-am țipă, ce le-am mă, Doamne. Am țipă, ce le-am mă. Măi, Doamne, nu vreau ca să ies, fie să fac vreo nenorocire. De ce, Doamne, pentru ei să plângă copiii mei, mă, Doamne? Doamne, să plângă copiii mei, mă. Așa n-am uitat unde-am plecat și că-am fost băiat. Băi, stai-mă că nu contează, mă. Am rămas la fel și sunt același băiat, mă. Nici banii nu m-au schimbat. Obrazul meu, obrazul meu, vreodată nu mi l-am am deranjat, respectă-mă că știi. Oricine e vorbit în lume, așa cum sunt eu, om nu trebuia să se plângă sau se spără. Om nu ieși din schemă și ține-te tare, ești vorbit de lume, pentru că ai valoare. Aseară m-am învățat, trist supărat, că m-ai uitat și m-ai lăsat pământat de viață. Mi-ai luat la inima mai grea, tare tot n-am să te las, că tu vrei să-mi faci necaz, n-am să te las. M-ai adus la disperare, ce inimă fără milă, nu știi cât de rău mă doare, ai inimă mai astara, tot n-am să te las. Tu vrei să-mi faci necaz, n-am să te las. O voce deosebită, Renata din Clingaci. Filmat astăzi, 21 5.